Sun Lake Residence îți oferă acum apartamente în București la standarde europene cu o panoramă de vis pe malul lacului Fundeni. Cumpără acum un apartament cu vedere către lac în Sun Lake Residence și vino să locuiești într-o comunitate deosebită. Complexul rezidențial Sun Lake Residence dispune de facilități moderne menite să îți ușureze viața și să aducă bucuria în casa ta. Apartamentele din Sun Lake Residence beneficiază de următoarele dotări: parc privat și promenadă pe malul lacului, Skyline View, apartamente cu terase generoase și o priveliște spectaculoasă a Bucureștiului, spații moderne de joacă și agrement pentru copii, energie verde, panouri solare și fotovoltaice, poziție privilegiată pe malul lacului Fundeni în sectorul 2 al capitalei, finisaje moderne de renume. Profită acum de oferta noastră promoțională. Apartamente cu 2 camere, apartamente cu 3 camere. Sun Lake Residence este mai mult decât un complex rezidențial. Sun Lake înseamnă lifestyle și bunăstare într-o comunitate modernă cu acces facil la punctele de interes ale capitalei. Energia lacului îți oferă sănătate și liniștea mentală de care ai nevoie, cât și plăcerea de a te simți acasă. Spațiile verzi și parcul privat din cadrul Sun Lake îți conferă bucuria de a fi împreună cu familia și cei dragi, iar energia verde din complex îți asigură costuri de întreținere reduse și sustenabilitate pe termen lung. Sună acum la 0799 333 111 pentru mai multe informații sau pentru a programa o vizionare sau intră pe pagina noastră www.sunlake.ro. Echipa noastră profesionistă de vânzări îți stă la dispoziție în oricare zi a săptămânii. Sun Lake, viața lângă lac este o vacanță. Tot ce e gustos. De asta am ales niște ingrediente un pic speciale. Și tot ce e sănătos. De 2 ori pe săptămână ar trebui să consumăm pește și fructe de mare. Secrete esențiale. Sportul ne ajută să menținem rezultatele obținute la slăbit. Medicale și culinare. Umami este perfecțiunea în ceea ce privește gustul. Doctor de bine și umami. Al 5-lea gust. Duminică dimineața la ProTV.